Rebattle 2, domnul Șelaru. Ne-ai bătut, ok, recunosc. V-am bătut, da. Dar Rebattle 3 cu cine îl faci? Cu altul, o? Nu accepti revanșă? Fugi la altul după ce ai fugi cu victoria la altul? Cu 2 members, nu, gata. Bă, fii atent, ascultă-mă, fii atent. Voi nu meritați, bă, nu mă rup eu cu toți fraierii, fii atent. O să fac un inamic adevărat, o să fac cu cineva cu adevărat pe măsura mea. Un om atât de meschin încât a crescut pe spatele meu. A încercat să-mi copieze stilul, să mă copieze cât de mult posibil. Și după aia a început să-și folosească talentul și potențialul în scopuri diabolice. Nu faci cu noi Rebattle. Eu salut, eu sunt Sherry, când intru sar de ciberii. Azi o dăm pe repetă din primul vers, fac praf muntenii. Că brade, ești prea mic ca să te iau așa de tare. Cum e să crești pe YouTube, pe clickbait și pe promovare și pe cancer cu reclame în cantități inumane. Scuze că ți-o spun direct, ăsta-i canalul tău în mare. Du-te acasă la Constanța, că pe YouTube ești mort și o să te arzi și o să zbori de aici până în 2009. Că sunt OG pe YouTube, îmi fac treaba ca la carte. Sherry te face din vorbe, vrade, de mine ești departe. Că am tot ce îmi doresc, cea mai faină comunitate. Treci în bancă, ia notițe, fac asta de 3 ani jumate. Eu sunt Flamunteanu, fii atent ce dau pe vers. Îți doresc cel mai sincer să-ți fie canalul șters. Că stai și suferi pe drame în timp ce eu stau și creez. Erai fain, dar ai ajuns un expirat, frustrat și obez. Sherry, ești atât de cancer până și tu vezi de la live stream cu Magda încoace pe toți fanii îi șochezi. Toată lumea îți face hate când te aude ce te vitezi. Vrei să o dai pe rap cu mine, dar tu asculti și atrabezi. Ești obsedat că vezi și tu că live-ul tău de mult s-a dus. The Wampers nu mai fac battle, de tine le-a ajuns. Toate fanele înfocate la mine au venit și mi-au spus că de la tot stresul ăsta ai pus ceva chile în plus. Du-te acasă la Craiova, te ard, te ambulanța. Am abdomen cu pătrățele și carismă de Constanța. Fițele tale sunt degeaba că eu am fost idolul tău. Mai copiat atâta timp și acum te crezi băiat rău. Mai bine revino cu efectele că ești peridic tău. Și ai făcut clickbait cu mine când am blocat numărul tău. Ai făcut ceva de calitate, Minecraft în viața reală, lângă provocări nebune, reclame și părară. Vrei să faci like-uri cu șpot, vezi că o dai rău în bară. Te crezi și toți meu că ai fost puțin viral astă vară. Credeai că mă iei la abonat plătunți? Mai bine du-te și vezi de viața ta, că mai ai de învățat mult. Oricum nu mă vei depăși, căci conținutul tău tu te măcar încerci. Tu muncești în timp ce fac tu geam în la efecte te fac față că tu ai cam devenit obsedat de statistici, daily vlog-ul te-a tâmpit. Că vei ajunge în stadiul ăsta cam nimeni nu s-a gândit. Cu tot cu cancer și cu Magda din YouTube e sărac lipit. Te-am pupat, doar nu știi despre ce vorbești, canalul tău nu mai e tare. Mi-ai dat mesaj acum 2 ani și mi-ai cerut o promovare. Și acum vreau să zic ceva și sper să o iei ca atare. Nu mai știi să faci efecte? Încearcă filmora, frățioare! Sherry Popit? Dan 3 ani. Ce mai pute fac tu? Eu, salut, eu sunt Sherry și voi tocmai ați urmărit Rap Battle 3 alături de omul meu Vlad Munteanu. Rezultatul acestei munci a noastre întinsă pe o bucată destul de lungă de timp, dar și așezată pe biroul a mai multor oameni, adică eu, Vlad Munteanu, Exploit, multă face pentru Exploit, cel care a făcut instrumentalul și a așezat vocalele pe instrumental, un tip incredibil de șmecher, producător și vlogger în același timp, aveți canalul lui de YouTube chiar aici, și Cafea Albă, tipul care l-a ajutat, White Coffee,
Sherry, cum vreți voi să-i spuneți, care are canalul aici, doi prieteni foarte, foarte buni de-ai mei. Îi mulțumesc de asemenea lui Munteanu, pentru că a dorit să participe la acest rap battle și a cooperat foarte bine și oricum te-am făcut căcat, deci practic n-ai ce spune. Eu cu Munteanu chiar suntem prieteni de 2 ani, un tip foarte, foarte șmecher și v-aș ruga mai mult ca niciodată să apăsați butonul de like pentru că încercăm pe cât putință, ce prost sunt, pe cât posibil să facem conținut cât mai de calitate pentru standardele din România și credeți-mă că e o muncă ar dracului de obositoare, deci dați un like dacă apreciați genul ăsta de conținut. Eu am fost Sherry. Și eu am fost Vlad. Și dacă deoarece vă este aproape fumatul, nu dați un bun butonul de like, să dați un share pe Facebook, chiar mă ajută foarte, foarte mult. Dacă încă n-ați făcut-o, să vă coborâți. Ce prost sunt. Eu tocmai am realizat că am zis vlog în loc să zică better. Dar e ok. Eu m-am dus.